Salut, fraților, bine vă găsim cu noi de YouTube. Acum o să vă zic dacă râzi prost. Fugiți, bă! Oare va reuși agentul 00 Mac să prindă infractorul? Dorele, sigur puteți să aruncați aia peste gardul meu? Dar șeful, nu o să-l atingem deloc. Ce putere, ce echilibru, ce de vânătăi. Băgă-mi-și piciorul în pedala de accelerație. Traversați mai repede, putorilor, că se pune roșu. Alo? Nu! Uite-l pe domnul primar, sparge fața de trotuar. Taci, bă, fraiere! Agentul 00 Miau intră în acțiune. S-a pregătit toată viața.